Faci odată cu viteză? Nu l-ai prins? Nu. Bine că te jucai cu câinele. Uai, ce face? Băi, dar trebuie să iei Adidas de iarnă. Vai, eu să am unul din ăsta toată ziua, m-ați uitat la el, ce drăguțe. Căluțele frumos. Dă-i stai, mă. Să vezi cum vine el în viteză. E sete, mă, trebuie să-i pui puțină. Te lovește. Ce îndărădnic e. Deci căluțul ăsta-l pun pe YouTube. De ce fugem așa acasă? Nu-i place să se joace, mă. A, pe acolo n-alunecă. Nu, unde mă, n-are unde să fugă acolo.